Spoiler alert! Am fost mereu preocupată de cum arăt. Poate și pentru că ai mei m-au dat de la 5 ani la gimnastică și am început de la o vârstă foarte fragedă să fiu comparată și să mă compar cu cei din jur. Sigur că ce comparam în primul rând era execuția exercițiilor fizice, cât de flexibilă eram, cât de puternică, cât de bine reușeam să mențin echilibrul sau să-mi coordonez mișcările, dar conta destul de mult și cum arătam când făceam toate astea. Gimnastica e un sport estetic și spun asta conștientă fiind că există mai multe tipuri de gimnastică, inclusiv una care se numește chiar așa, gimnastică estetică. Cred însă că toate au și o componentă estetică importantă, care ține de postură și de grația cu care execuți mișcările. Și mă fascinează și azi grația gimnastelor la care, de obicei când sunt jocurile olimpice, mă pot uita ore în șir fără să-mi dau seama cum trece timpul. În mod interesant, pe parcursul acestor ore, perspectiva mea critică cu privire la ce presupune performanța în astfel de sporturi se suspendă. Poate și pentru că îmi doresc să cred că lucrurile s-au mai schimbat și că au loc constant reforme care să combată cultura toxică din mediul acestui sport. Un mediu din care am ieșit pe la 12 ani, dar care m-a cam lăsat cu sechele și cu o musculatură foarte dezvoltată la picioare, într-o perioadă în care nu aveam prea multe muscle mummies around care să ne spună că e ok să fim și puternice și să ocupăm spațiu. Dacă începutul anilor 2000 v-a prins ca adolescenți, știți foarte bine la ce mă refer. Am avut parte de atât de multă tortură psihologică încât am ajuns să credem că Britney Spears sau Hilary Duff sunt grase și că a fi slabă nu e doar un standard de frumusețe, ci și o dovadă a disciplinei, dedicării și consecvenței noastre. Ei bine, cu toată încărcătura asta, am ajuns apoi în cel mai nepotrivit mediu cu putință pentru preocupări atât de frivole. Facultatea de filozofie. Mai sunt și altele, dar ăsta e genul acela de loc în care îți imaginezi că a luat naștere toată ideea asta cu no make-up. Adică poți să te machezi sau să fii atentă la cum arăți, dar să nu fie evident că îți petrești timpul cu așa ceva în loc să citești critica rațiunii pure. O posibilă explicație pentru acest comportament e aceea pe care o dă și ContraPoints într-unul din videourile mele preferate de la ea. Ea spune că în mediile dominate de bărbați, multe femei simt uneori nevoia de a fi percepute mai masculine, ca să fie luate în serios. Sau în orice caz, nu foarte feminine. Prejudecata din spate fiind că dacă te preocupă înfrumusețarea, ești o persoană frivolă, superficială. Sau e pur și simplu un mod de a semnala că you're not like other girls, pentru că presiunea resimțită în astfel de medii nu e aceea de a fi Barbie, ci aceea de a fi anti-Barbie. Nu spun că nu există și persoane cu adevărat neatinse de această preocupare sau persoane pentru care respingerea politică și publică a standardelor de frumusețe reprezintă un mod de a-și construi identitatea cât mai autentic cu putință. Sunt convinsă că există și că am cunoscut și eu câteva. Din când în când îmi doresc să fiu și eu o astfel de persoană. Dar în același timp, sunt convinsă că e foarte greu să trăiești în această societate și să rămâi rece la cerințele idealului de frumusețe. Cu alte cuvinte, nu am cum să vă promit o analiză obiectivă a idealului de frumusețe în cele ce urmează, pentru că fac parte din ceea ce analizez. De asta am rezonat foarte mult cu ce scrie filozofa Heather Widdows în Perfect Me. Dar, înainte de a vă povesti de ce mi s-a părut atât de interesantă cartea ei, cred că e important să definesc idealul de frumusețe, ca să știm despre ce vorbim. Idealul de frumusețe contemporan nu e un singur model, ci mai degrabă o gamă destul de restrânsă de modele acceptabile, care au totuși niște trăsături cheie în comun. Heather Widdows identifică 4: young, thin, firm and smooth. Și înclin să fiu de acord cu această simplificare, pentru că dacă e să mă gândesc la ce trăsături ies cel mai mult în evidență în social media, filme, reclame, dar și în obsesiile mele și ale celor din jur, atunci îmi vin clar în minte tinerețea, suplețea sau zveltețea, fermitatea și netezimea pielii, desigur. Asta e însă doar o descriere în linii mari, care nu include toate trăsăturile și variațiile modelului ideal, care mai pot include, după cum știm cu toții, buze mari, nas mic, ochi de vulpe, fund mare, sâni mari, unghii lungi, sprâncene micropigmentate sau laminate. Lista e foarte lungă, din ce în ce mai lungă. Sunt din ce în ce mai sceptică cu privire la faptul că există multe femei pentru care afirmația că idealul de frumusețe e un ideal moral nu atinge o coardă sensibilă.
În plus, suspectez că acele femei care chiar reușesc să respingă și să reziste idealului de frumusețe, fie fac asta cu un efort considerabil și suportând un cost semnificativ, fie sunt protejate de costurile nonconformității lor, de apartenența la o comunitate care susține alte idealuri concurente de frumusețe sau alte idealuri care se opun idealului de frumusețe dominant. Aceste comunități sunt din ce în ce mai rare și adesea privilegiate. Heather Widdows nu spune asta ca să facă rușinică femeilor care se întâmplă să facă parte din astfel de comunități sau care se străduiesc cum pot ele mai bine să respingă idealul contemporan de frumusețe. Ar fi culmea să certăm tot femeile pentru cum reușesc să se descurce într-o lume care pune atât de multă presiune pe ele să arate într-un anumit fel și mai ales să se preocupe de cum arată. Ce își propune Heather Widdows în cartea asta e să ne arate de ce anume ne e atât de greu să respingem idealul de frumusețe, chiar și atunci când facem parte, să zicem, dintr-o comunitate care ne protejează de cerințele lui. Cum e cazul colegilor ei din mediul universitar, care nu obișnuiesc să se machieze, nu au de gând să facă operații estetice, sau cel puțin nu vorbesc public despre asta sau despre alte proceduri de înfrumusețare, însă rămân multe dintre ele preocupate de slăbit și de menținut o anumită greutate, care poate fi până la urmă tot o cerință a idealului de frumusețe. Sigur că poate fi legat și de sănătate, dar după cum știm cu toții, de foarte multe ori e rezultatul unei imagini pe care o avem în minte despre corpul ideal. Și până la urmă și respingerile astea sunt departe de a fi imune la ideal. Ele apar tocmai pentru că idealul, sau mai bine zis sistemul de valori din jurul lui, e atât de puternic. Moral greșit, dar puternic. Ce au în comun atât cei care resping, cât și cei care îmbrățișează mai mult sau mai puțin cerințele acestui ideal, este recunoașterea dominanței lui. E atât de puternic, omniprezent, normalizat, exigent, dar și atrăgător în același timp, încât e imposibil de ignorat. De fapt, ce îl face atât de puternic e tocmai natura asta duală. Faptul că pune presiune pe noi, vine cu multe cerințe nerealiste sau greu de atins, dar și cu multe satisfacții și cu promisiunea că în cele din urmă, nu doar că vom deveni o versiune mai bună a noastră, dar vom și culege tot felul de beneficii, atât la nivel personal, cât și profesional. Pentru că societatea în care trăim recompensează oamenii frumoși, în tot felul de moduri. Idealul de frumusețe funcționează din ce în ce mai mult și pentru din ce în ce mai multă lume ca un ideal etic. Nu e doar despre cum arătăm, ci despre ce fel de oameni suntem și ce fel de viață vrem să trăim. Dar ce înseamnă asta? Ce presupune mai exact acest ideal și de ce am spune că e etic? Heather Widdows ne dă câteva motive bune. În primul rând, faptul că presupune un sistem de valori la care ne raportăm atât pentru a ne evalua și judeca pe noi înșine, cât și pentru a face asta cu cei din jur. Vedem în acțiune acest sistem de valori atunci când ne spunem, de exemplu, nouă înșine că suntem răi sau nedisciplinați pentru că nu ne-am ținut de dietă, sau că suntem leneși pentru că nu am fost la sală. În ambele situații intervine și o componentă morală. Aceeași componentă morală pe care o vedem în acțiune și când este judecată o persoană care s-a îngrășat sau nu se mai aranjează ca pe vremuri. S-a delăsat, nu mai are grijă de ea, când de fapt ce se înțelege prin asta e că nu mai îndeplinește un set de cerințe considerate minime ale idealului de frumusețe. Persoana respectivă se face vinovată de faptul că nu mai arată cum ne așteptam să arate. Și avem un întreg fenomen social de urmărit sau, mai bine zis, hărțuit cu paparații, celebrități sau persoane publice, cu scopul de a da în vileag cum arată acum. Nu am să dau exemple pentru că mi se pare oribil fenomenul, dar nici nu e nevoie să dau pentru că îl știm cu toții. Al doilea motiv sau argument dat în carte e acela că idealul de frumusețe, odată internalizat, ajunge să ne prescrie o serie de obiceiuri și practici care ne ajută să ne atingem tot felul de obiective, atât pe termen scurt cât și mediu și lung. Iar al treilea motiv e acela că în tot acest proces ne conturăm identitatea. Toate aceste ritualuri și obiective ne încarcă cu sens, cu atât mai valoros cu cât lumea din jur pare să aibă din ce în ce mai puțin sens. Asta înseamnă, pe de o parte, că ne putem simți rușinați sau chiar dezgustați de noi înșine dacă nu respectăm cerințele internalizate, iar pe de alta că ne putem simți motivați și entuziasmați de promisiunile vieții bune care ne așteaptă dacă îndeplinim toate aceste cerințe. Idealul de frumusețe mai e susținut însă și de câteva asumții care sunt atât de bine integrate în cultura contemporană încât par naturale și normale. Prima asumție, corpul este maleabil, modelabil, fluid sau, în termenii lui Alex Edmonds, un material perfectibil.
Idealul de frumusețe este un ideal etic la care aspiri și pentru care muncești cu tine și corpul tău, adoptând tot felul de obiceiuri de înfrumusețare și recurgând la tot felul de practici, proceduri cosmetice și, de ce nu, operații chirurgicale. Până la urmă, dacă nu am crede că ne putem modifica corpurile pentru a îndeplini anumite cerințe, nu am putea nici să vedem această îmbunătățire a înfățișării noastre ca o datorie morală. E o datorie morală pentru că putem, pentru că ține de noi să facem asta, dar și pentru că, și asta e a doua asumție importantă, trebuie, pentru că merită, pentru că tot efortul acesta al nostru contează. No pain, no gain, vorba aia. Deci nu doar că putem, dar ar și trebui să facem asta. Faptul că putem și că ar trebui să ne schimbăm corpurile și că această transformare a corpurilor noastre va fi apreciată și răsplătită, a primit și o denumire în literatura de specialitate: makeover culture. Termenul ne e oricum cunoscut din emisiuni super populare precum Extreme Makeover, iar dacă nu termenul, măcar fenomenul din telenovela Betty cea urâtă. Cultura makeover-ului este o stare în care a deveni e mai dezirabil decât a fi. Conferă valoare procesului dezvoltării mai degrabă decât momentului realizării. Este strâns legată de renovare și restaurare și include elemente din ambele. Dar pe când renovarea și restaurarea implică atingerea unui obiectiv final sau obținerea unui produs finalizat, makeover-ul, folosit fie ca substantiv, fie ca verb, e la timpul prezent. În ciuda aparențelor atunci, cultura makeover-ului nu este despre crearea unor produse finite, indiferent că e vorba de case, psihicuri, corpuri sau grădini, ci mai degrabă despre a arăta cum sunt lucrate și îmbunătățite subiectele, obiectele și mediile lor. Heather Widow spune că vedem cât de importantă a devenit această transformare pentru noi în cum arată acum rezoluțiile noastre de anul nou. Din ce în ce mai multă lume, și putem vedea asta pe social media sau în jurul nostru, își propune ca noul an să meargă mai des la sală, să slăbească un anumit număr de kilograme sau să strângă bani pentru o intervenție chirurgicală estetică sau o procedură estetică mai costisitoare. Spre comparație și probabil ca să ne și enerveze, Heather ne citează aspirațiile din jurnalul unei adolescente din 1892, care sună cam așa: îmi propun să nu vorbesc despre mine sau sentimentele mele, să gândesc înainte de a vorbi, să lucrez temeinic, să fiu rezervată în conversații și acțiuni, să nu-mi las gândurile să rătăcească, să fiu demnă, să mă intereseze mai mult cei din jur. Adolescenta aceasta din 1892 își dorea și ea să devină o versiune mai bună a ei, dar pe lista îmbunătățirilor de adus nu apărea nimic legat de corp sau înfățișare. Între timp ne-am convins însă că o versiune mai bună a noastră trebuie să includă și o îmbunătățire fizică. A treia asumție, așadar, care susține idealul de frumusețe, e că acesta nu e impus, aplicat de o forță exterioară sau, cel puțin, că nu e nevoie să fie impus pentru că noi l-am ales și ni l-am însușit. Altfel nu ar funcționa ca un ideal etic. Puterea idealului e internalizată, ceea ce înseamnă că presiunea pe care o resimțim de a ne conforma cerințelor frumuseții este o presiune pe care o exercităm noi asupra noastră, iar în acest sens putem spune că e aleasă. O consecință a exercitării acestei presiuni e că putem ajunge să ne identificăm cu propriul corp, să ne reducem sinele, identitatea, la propriul corp, adică să ne auto-obiectificăm. Obiectificarea aceasta e diferită însă de obiectificarea sexuală cunoscută din literatura feministă antipornografie. Heather Widows insistă asupra faptului că există o formă de obiectificare către care ne împinge idealul de frumusețe, care nu are legătură cu dorința de a fi considerate atrăgătoare sau cu ce își doresc alții să vadă. Sigur că cerințele idealului de frumusețe pot fi și sunt inspirate de ceea ce e considerat sexy sau atrăgător la un moment dat, dar asta nu înseamnă că atunci când ne însușim acest ideal, dorința sexuală mai joacă vreun rol. Asta explică și de ce vedem atât de mulți copii prinși de acest ideal. Atunci când idealizăm corpurile unor fotomodele, celebrități, actrițe sau influenceri din social media, dorința sexuală de foarte multe ori nu mai joacă niciun rol. Intenția obiectificării în cazul acesta e pur și simplu aceea de a evalua acel corp în funcție de cât de mult se apropie de idealul de frumusețe. Intenția este aceea de a fi privit, de a fi evaluat în funcție de cât de mult te apropii de idealul de frumusețe. În unele cazuri, cum sunt imaginile din reviste, evaluăm chiar obiecte, însă obiectificarea are loc nu pentru că imaginile sunt obiecte, ci din cauza modului particular în care ne uităm la ele. Le folosim pentru a ne compara cu ele sau pentru a lua de acolo trăsături pentru sinele nostru imaginat sau ca inspirație sau the inspiration.
Ne întrebăm dacă sunt suficient de bune, mai bune decât noi, cât de cât, ideale și prelucrăm și integrăm aceste imagini în propriul ideal. A fi narcisist nu e ușor, pentru că nu e vorba despre a-ți iubi propria imagine, ci de a recrea sinele prin acte deliberate de alienare. Leon Battista Alberti, un filozof renascentist, spunea că ar fi minunat dacă am putea lua de la fiecare corp frumos trăsăturile cele mai demne de admirație, pentru că frumusețea perfectă nu se regăsește într-un corp anume, ci e dispersată în mai multe corpuri. Iar artista franceză contemporană Orlan, câteva sute de ani mai târziu, a zis "Challenge accepted". A început să adune trăsături feminine idealizate din mai multe corpuri și să și le însușească. A încercat să-și transforme corpul într-o antologie a idealurilor de frumusețe. În 1990, artista a început o serie de 7 operații estetice menite să o transforme într-un fel de compendiu al modurilor în care a fost tratat corpul femeii în cultura occidentală. La sfârșitul acestor operații, artista trebuia să aibă fruntea Mona Lisei lui Da Vinci, bărbia lui Venus, așa cum a fost ea pictată de Sandro Botticelli, buzele pline ale Europei, pictată de Gustave Moreau, și ploapele Dianei, pictată de școala de la Fontainebleau. Operațiile estetice în sine au devenit un fel de spectacol public de artă performativă, fiind filmate cu muzică, costume și recuzită, iar corpul artistei a devenit un mediu al reprezentării corpului femeii în arta occidentală. Straniu, periculos, mi se ridică părul pe mână numai când vă povestesc despre asta, dar, dincolo de toată ciudățenia acestui act creativ, nu pot să nu remarc cât de bine ilustrează tot acest proces natura duală a idealului de frumusețe despre care vorbește și Heather Widdows în Perfect Me. Idealul de frumusețe e atât constructiv cât și destructiv. Aceleași cerințe care ne pot inspira și motiva să lucrăm la o versiune îmbunătățită a noastră ne pot face și să ne judecăm prea aspru și să ne urâm versiunea actuală, neîmbunătățită. După cum spunea și actrița și regizoarea Kristen Stewart într-un interviu recent, a te ridica din pat și a nu te urâ e un act revoluționar pentru o femeie. Dar asta nu înseamnă că apoi nu poți să te bucuri când găsești o rochie care îți stă bine sau fondul de ten perfect. Corpurile femeilor în arta occidentală sunt sărbătorite și umilite în același timp, pare să spună opera artistei Orlan. Dar același lucru poate fi spus și despre felul în care resimțim presiunea idealului de frumusețe în viața de zi cu zi, indiferent dacă avem de-a face sau nu cu un domeniu în mod tradițional asociat cu frumusețea. Nu e nevoie să fim fotomodele, actrițe sau influencerițe ca să ne simțim datoare să întrunim măcar câteva cerințe minime. Cerințe în funcție de care ne judecăm apoi succesul sau eșecul în termen de frumusețe. Suntem niște învingătoare dacă am spus nu astăzi înghețatei sau dacă am rezistat și nu ne-am luat punga de chipsuri și un eșec dacă nu ne-am făcut pașii. Suntem bune și demne de admirație dacă am ajuns la un anumit număr de kilograme, poate cel stabilit în noaptea de Revelion, și rele și neglijente dacă nu ne-am ținut de rutina de skincare, care acum, serios, chiar a devenit o povară. Rutina de skincare e primul lucru care mi-a venit în minte când am citit în Perfect Me despre cum standardele minime sunt mult mai exigente și includ mult mai multe cerințe astăzi decât în trecut. Pentru că m-am gândit la ce presupunea îngrijirea tenului pentru mine în urmă cu câțiva ani, sau ce presupunea pentru mama mea când era de vârsta mea și ce presupune astăzi, câți pași, câte produse și ce fel de griji. De altfel, îngrijirea asta obsesivă a tenului a primit și o denumire de curând. Jurnalista Jessica DeFino îi spune dermorexie acestui set de comportamente obsesive legate de îngrijirea tenului, încurajate de industria cosmetică. Și nu spun acum că nu ar trebui să avem grijă de tenul nostru sau că ar trebui să ne tratăm arsurile solare cu iaurt, ca pe vremuri. Avem acces astăzi la mai multe informații despre îngrijirea pielii, unele validate științific chiar, și la mai multe produse de calitate. E complicat de spus însă în ce punct beneficiile reale se opresc și încep consecințele nefaste ale alienării, ca să o citez pe artista Orlan. Consecințele dismorfiei, nemulțumirilor, frustrărilor și anxietăților create de faptul că nu reușim niciodată să atingem idealul de frumusețe, să respectăm toate cerințele, care sunt oricum în continuă creștere. Nevoia noastră de frumusețe nici nu are cum să fie satisfăcută pe deplin vreodată de industria frumuseții, pentru că nu acesta e scopul ei.
Industria frumuseții nu vinde frumusețe, ci, în termenii Jessica Defino, an error in beauty. Iluzia că dacă participăm în această industrie, dacă ne cheltuim toți banii pe ce ne vinde ea, în cele din urmă vom fi mulțumite. Dar întreaga idee e să nu fim mulțumite, pentru că altfel nu am mai avea de ce să participăm. În schimb, industria frumuseții vinde consumerism, probleme de sănătate și probleme de mediu, despre care nu mi-am propus să vorbim azi. Poate că am să o fac cândva dacă sunt subiecte de interes și pentru voi. Spuneți-mi în comentarii. Nu am vorbit despre aceste probleme însă pentru că nu mi-am dorit să fac un video moralizator. Am vrut să rămân pe cât de mult posibil fidelă mesajului cărții scrise de Heather Widdows, dar și experienței mele de femeie care trăiește cu acest ideal și înțelege natura lui duală. Ca să înțelegem și să putem răspunde provocărilor idealului de frumusețe, trebuie să ne uităm la cum funcționează de fapt și să acceptăm că nu e nici pe de-a întregul dăunător, nici pe de-a întregul benefic. Dacă ne concentrăm doar pe părțile negative sau toxice, nu facem dreptate modului în care funcționează și nici nu convingem pe nimeni că ar trebui să ignore idealul de frumusețe. Pentru că știm cu toții de fapt care sunt costurile. Femeile știu că beneficiază de pe urma frumuseții și că se bucură de unele dintre practicile de înfrumusețare și de unele dintre succesele și recompensele frumuseții. Și știu și că vor avea de suferit dacă nu participă. Vor fi respinse, ignorate și criticate. Pentru majoritatea femeilor, în majoritatea contextelor, a respinge așteptările legate de frumusețe nu e nici posibil, nici recomandabil. Toate practicile astea care se presupune că ar trebui să ne ajute să ne apropiem de ideal, ne aduc atât bucurie, cât și frustrări și anxietăți. Ne ajută să ne simțim bine, să ne exprimăm creativitatea, să experimentăm diferite stiluri, dar ne pot și epuiza. Ne consumă mult prea mult timp pe care l-am fi putut petrece făcând lucruri care ne aduc mai multă satisfacție, sau pur și simplu în tihnă, liniștite și împăcate cu felul în care suntem. Timpul pe care îl investim în cum arătăm e un timp pe care, până la urmă, nu îl dedicăm altor oportunități, abilități sau hobby-uri. Dar nici nu cred că ne vom simți mai motivate sau încurajate să îmbrățișăm și alte oportunități dacă ne considerăm superficiale sau inferioare pentru că am cedat în fața acestui ideal. E mult prea complicat să nu o facem, să ne prefacem că nu există și că nu ne afectează niciun fel. Ce cred că e posibil, în schimb, e să găsim niște moduri mai umane de a conviețui cu acest ideal și de a înțelege atât potențialul lui creativ și capacitatea lui de a ne îmbogăți viața, cât și potențialul destructiv și violent. Nu știu voi cu ce părți ale lui v-ați întâlnit în ultima vreme, dar m-aș bucura să aflu din comentarii. Bye!